Mă numesc Codău Matei, administratorul societății Dinamica Transmat, înființată în anul 2008 și până în prezent, ea că ne apropiem în dată de 15 ani. Sfatul meu pentru cei mai tineri ar fi următorul: să nu facă meseria asta pentru bani, să o facă din plăcere și să nu se aștepte la rezultate imediat. Pentru că ele, dacă vor veni sau nu, dar plăcerea de a conduce un camion nu este tot ca plăcerea de a avea camioane. Dacă spui că ai camioane, ești în altă categorie. Ăștia tineri care le place să conducă un camion, să o facă, dar să o facă din plăcere. Că orice lucru făcut din plăcere nu te gândești la câștig. Se poate trăi, poate și din transport. Nu știu, se trăiește, dar nu chiar cum se închipui. E frumos, te uiți de afară, dar când intri în amănuntele lui, acolo sunt mai multe etape. Eu am crezut că e frumos, dar nu e chiar atât de frumos. Trebuie să calci pe cadavre ca să trăiești. Eu nu fac așa ceva. În primul rând, n-aș spune că transportul este o afacere. Sunt niște prestări de servicii. Mi s-a părut că e ceva curat, frumos, la început, până când nu te implici, parcă așa ți se pare, tot frumos. După care mi-a plăcut să fac transport. De mic mă uitam și îmi plăceau de oameni care aveau bani pe buzunare. Adică, deși erau plătiți de angajator, noi care avem nevoie de serviciile lor le mai dădeam câte un ciubuc și mi-a plăcut să fac lucrul ăsta. După care am intrat în lumea asta, la altă diversă, într-adevăr, și camioanele și starea și condițiile lor fiind altele, cu o diferență enormă de punct de vedere tehnic, de la rabă la camioanele actuale. Chiar înainte de anii 2000, am început cum era vremurile atunci cu un camion raba, apoi am văzut că nu mai este fiabilă acea mașină, a trebuit să plec în străinătate pentru o perioadă de timp, apoi acolo am acumulat experiență în ale transportului și am văzut că este diferit de ce am lăsat în țară, ce am găsit acolo. Mi-a plăcut ce am văzut acolo, apoi am venit în țară și am deschis o societate chiar cu același nume, numai punându-i Transmat după numele meu. N-am avut pe cineva să copii pe cineva. Mi-a plăcut mie pur și simplu. Și de aici s-a dezvoltat o întreagă ramură frumoasă pentru mine, spun eu. Datorită agenților lor de vânzări, au făcut un training la Suceava ceva timp în urmă și am fost invitat printr-un alt prieten de-a meu, el era invitat acolo, m-a invitat și pe mine, zice, uite, este venit Ford la Suceava, la Full Truck Service, hai dați să vedem camioanele Ford. Și de la prima impresie mi-a lăsat o impresie bună, frumoasă, plăcută, că așa e, ochiul prima dată e vizibil. Anul trecut am hotărât să fac cu dumnealor prima tranzacție pentru un camion F-Max. Mi-a oferit mai multe soluții, am ales-o pe asta albastră. Am văzut că e un camion de putere bună, este o mașină bună pentru compania noastră. Camioanele Ford le-am ales în deprimentul altei mărci. Am început firma cu o altă marcă de camioane. Între timp, camioanele au devenit camioanele săracului. Ceva timp în urmă erau și foarte ieftine, ușor de întreținut, dar și să întreține ușor și să străgătesc. Am venit la Ford făcând o comparație, având mai multe tipuri de camioane. Fordul s-a încadrat după marca premium care avem în firmă, îi ține locul 2. Și atunci am renunțat la camioanele în leasing operațional, am luat Ford-ul. Este o mașină frumoasă, plăcută, ne bucurăm că avem posibilitatea să-i punem câte ceva pe dânsa, bulbar, proiectoare, becușoare, LED-uri, nichelajă, genți de Alcoa, ca să arate frumos, să se simtă și mașina bine pe drum, nu numai noi. Și am început această colaborare cu dumnealor. Era să fie de bun augur. La Ford am găsit o echipă
dinamică, tânără, cu dorințe de rezultate bune. O mașină nu e să fie cea mai bună niciodată, dar cea mai bună poate să o facă oamenii, poate să o facă stafful tehnic, poate să o facă oamenii cu care ai de face. Chiar de nu te rezolvă, dar să nu-ți închide ușa în nață. Dar au ales în zona noastră și un foarte serios service în care chiar sunt oameni competenți și chiar sunt oameni care vor să dea totul și reușesc. Aș vrea să încep cu unul cel mai esențial. Mi se pare un lucru frumos că de situația în care suntem am găsit oameni care pot duce să mă pot înțelege. Asta e frumosul, că dacă ai cu cine te înțelege, după aia frumosul ți-l construiești tu. Mi-a plăcut că am găsit oameni care să le placă frumosul. Eu sunt un om care iubesc adevărul și frumosul. Și eu sunt un norocos că am oameni care mă înțeleg. Eu nu am șoferi, am conducători auto și am oameni. Și tot ceea ce fac eu la camioane ca să arate frumos, îmi place enorm de mult. Chiar de îmi răpește timp și bani. Dar dacă e frumos, nu mai contează. Dificultăți, cum ai băgat cheia în contact, deja apar dificultățile. Dar cu gândul că mâine va fi o zi mai bună ca asta de astăzi, am luat viața ca o apă. Niciodată dacă ești la nec, să nu te gândești că te nești. Trebuie să te gândești că trebuie să ajungi la mal. Și am mai auzit zilele astea un lucru foarte important. Dacă te rătăcești, să cați un izvor. Că izvorul îl aduce într-un râu și râul duce într-un sat. Exact așa e și în transport. Dacă speri și vezi că nu mai merge, să nu te oprești. Să nu te oprești, pentru că întotdeauna mai există o soluție. Mi-e greu să mă zic unde mă văd mâine. Aș vrea pe 10 ani să fiu sănătos. Dacă sunt sănătos, va fi și frumos. Am avut foarte multe ambiții și mi-a plăcut. De la un număr mai mare de camioane am mai rămas cu 4. Peste 10 ani aș vrea să mă văd la pensie, liniștit și să mă uit în filmările care le fac astăzi. Nu cred că mi-ar fi plăcut să fac altceva. Mi-a plăcut șoferia de mic. Am lucrat mulți ani și pe degeaba. Nu v-am spus începutul carierei mele de șofer, că o trebuie să fac câte 7-8 pene până la București. Și detest lucrul ăsta și puteți întreba șoferii mei. Motorina și cauciucurile sunt două lucruri care Doamne ferește, rămâi fără motorină sau să-mi zic unul că are un cauciuc și să mai meargă un pic. Mă numesc Bratu Ioan, funcția de șofer, lucrez la această firmă de în jur de 6 luni. Am condus mai multe, dar ultima dată am condus Manu. Am început colaborarea cu Dinamica Max Trans din Verești și lucrez pe această mașină de când am venit la firmă. În primul rând, mi se pare foarte confortabile pentru interior. Te simți ca acasă când iei pauza. Ai spațiu, te relaxezi când te oprești la pauză, e silențioasă, nu se aude prea zgomot, din afară nu se aud zgomote. Deci eu aș recomanda cu plăcere și la alți colegi, dacă au șansa să conduc un Ford F-Max. Max? Confort maxim.